O sărăcie mai mare într-o țară eu nu am văzut. Grasea carne stricată, vedeți mizerie, muște peste tot. Cam așa arată Bahamas în realitate, dragi prieteni. Te răpesc, te jefuiesc, se uită la tine, te-a scanat și îți spune prețul. Vrei să mă țepuiești? O altă locuință vandalizată, foarte multe mașini abandonate. Cam așa arată unele coșuri de gunoi, pline cu bere, iar berea este scumpă. Pulpe de pui, cu sânge, cu tot. Toată lumea spune să nu vii pe aici. Recunoscută pentru violență, criminalitate, scoici din acestea aruncate la coș. Iar în partea turistică e 10 euro bucata, păcănele cât cuprinde. Când m-am oprit aici și mi-a zis că e un loc liber, mă costă $880, până și unele bărci au intrat la apă. Acum pot să merg pe plajă până acolo la Bogați. Foarte mult pește în acele cutii și puțină gheață. Cred că avem și mult pește stricat. Bahamas nu este doar apă curată, cu toate că asta ne place să vedem. Se pare că nu avem noroc, lacătul pus. Locul este trist, vandalizat, distrus. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în cea mai scumpă țară în care am fost până acum. Prețurile aici sunt de Doamne ferește. Bine ați venit în Bahamas, dragi prieteni! Astăzi o să explorăm viața reală, nu doar plajele de lux. Priviți și aici, parcă am ajuns în România anilor 2000. Asta este impresia pe care mi-o dă această imagine. Mă refer la zona de litoral a României. Rămâneți până la final, sigur o să fie foarte interesant. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult. Nu uitați de like, de hype, să vă lăsați părerile în comentarii. Priviți și voi cât de aglomerată este această plajă. Muzică, voie bună. Apa este extraordinară, cred că știți asta. O să vizităm, o să vedem și câteva insule, dar pentru început vreau să vedem altceva, vreau să vedem viața reală, pentru că, da, Bahamas este renumit, sau imaginile de aici cu porcii care înnoată sunt renumite, dar cred că ați mai văzut porci care înnoată, așa că o să trecem peste asta și, sincer să fiu, nu cred că vreau să dau $200 de persoană pentru a vedea câțiva porci care înnoată. Cred că avem și în România, dar trecem peste. Aici avem o plajă micuță, celebră, mă aflu în capitală. Acolo avem motivul pentru care plaja este plină. Iahturile, de fapt, sunt vasele de croazieră, nu iahturi. Una dintre cele mai cunoscute țări din Caraibe, deși tehnic vorbind ne aflăm în Atlantic, în Oceanul Atlantic. La umbră este mult mai bine. Văd că au venit și norii. Dacă până acum uram norii, să știți că în acest moment îi iubesc, pentru că aici temperaturile sunt foarte ridicate, umiditate, și simți asta din belșug. Fără șapcă nu se poate, este greu fără ochelari, dar i-am uitat la cazare. Avem cazarea în această zonă, motiv pentru care am început vlogul de aici. Suntem chiar lângă port, lângă downtown mai exact. În momentul în care spui Bahamas, majoritatea oamenilor se gândesc la plaje perfecte, apă turcoaz, resorturi de lux și vase de croazieră. Să știți că este pe jumătate adevărat, pentru că această țară este mult mai complexă decât imaginea de vacanță pe care o vedem în reclame. Țara este formată din peste 700 de insule și insulițe, doar o parte dintre ele sunt locuite. Văd că avem suveniruri, putem cumpăra suveniruri. Trebuie să recunosc că mă așteptam la altceva, adică primul impact, cel puțin în această zonă, nu este wow pentru mine, dar după cum v-am spus, avem peste 700 de insule și insulițe. Capitala este Nassau, orașul în care mă aflu acum, pe insula New Providence. Un detaliu foarte interesant este că aproape 3 sferturi din populația țării trăiește pe această insulă. Bahamas are aproximativ 400.000 de locuitori, iar 300.000, aproximativ 300.000 sunt aici, în capitală. No. Oamenii până acum sunt deschiși, mai ales când te văd că filmez, vorbesc cu tine și îmi spuneau să vă arăt ce fumează ei, doar că nu am cum să fac asta pe YouTube. Așa că 74% din populația țării se află aici, în capitală. Tot aici avem și centru economic, politic, turistic, totul se află aici. Motiv pentru care și noi am decis să venim aici, nu pe o altă insulă, pentru că în această zonă, în această țară, mai bine zis,
avem și insule exotice în adevăratul sens al cuvântului. Din câte am văzut până acum în capitală, acest lucru lipsește, pentru că noi am venit acum 3 zile, am explorat multe. Nu am filmat până astăzi, o să vă spun pe parcurs de ce. În primul rând, ieri, această zonă pe care o vedeți acum aglomerată era pustie, pentru că în momentul în care în port vasele de croazieră nu sunt, să știți că aici bate vântul la propriu și la figurat. Văd că a început să plouă, așa că acesta cred că este prima dată, sau poate s-a mai întâmplat, dar de puține ori. Plouă ca lumea. S-a întâmplat de foarte puține ori să explorez un oraș înainte de a-l filma. De obicei, în momentul în care exploram, filmam, așa aveați și voi parte de prima impresie reală. Aici nu s-a întâmplat așa, pentru că zilele trecute nu aveam ce să filmez. Acum e muzică, e voie bună, dar pe aici totul era închis. O să vă las câteva imagini, pentru că acolo era gol. Acum avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 nave de croazieră și totul s-a schimbat brusc. Fiți atenți ce ploaie a venit, dar este atât de frumos. Da, și în legătură cu aceste vase de croazieră, aduc turiști, aduc foarte mulți turiști, dar consumația pe care turiștii o fac aici este minimă, este limitată, așa că nu știu cât de mult localnicii, cât de mult profit au de pe urma acestor turiști, pentru că vă spun de pe acum, aici este sărăcie, adică o sărăcie mai mare într-o țară atât de bogată cum este cunoscută de către lume, eu nu am văzut. Aici cred că ne blocăm, este o zonă privată, resort privat, cred. Poate reușim să intrăm la o plajă privată. Deci toate aceste persoane vin, fac poze, se plimbă pe aici, poate cumpără un suvenir, 2, o sticlă cu apă, dar poate nu este bătut în cuie și cam atât. Din mai multe motive au câteva ore la dispoziție, cazarea o asigurată pe vas, mâncarea, băutura, tot. Așa că aici se plimbă, fac poze și cam atât. Priviți cât de frumos arată apa. Când vine vorba de apă, este greu să bați această zonă. Ne aflăm în Caraibe totuși. Ce diferență! Ieri era totul închis, astăzi totul deschis. Aici se lucrează. Să știți că locul are o istorie destul de interesantă. Înainte de europeni, insulele erau locuite de populația Lucayan, un popor indigen din familia Taino. După sosirea europenilor, Bahamas a ajuns sub influență spaniolă, după care britanică. Nassau a fost fondat în secolul al VII-lea sub numele de Charlestown, orașul Charles, în onoarea regelui Charles al II-lea al Angliei, după care în 1684 orașul a fost ars complet de spanioli, apoi reconstruit și redenumit Nassau în 1695 după William al III-lea, care provenea din Casa de Nassau. Așa că europenii au făcut cam ce au vrut pe aici. Cândva această capitală era un loc celebru pentru pirați, motiv pentru care avem și un muzeu al piraților, după care o biserică creștină. În acea perioadă zona chiar era folosită de pirați, iar Bahamas a fost chiar considerată un fel de refugiu pentru pirați. Britanicii au transformat Bahamas în colonie a coroanei în 1718 în încercarea de a pune capăt acestei perioade. Văd foarte multe magazine scumpe, diamante, aici piață ceva, suveniruri, e muzică peste tot. E o intrare interesantă, acest market, această piață, dar pare închis. Da, special pentru turiști, doar suveniruri, îmbrățări. Nu e de mirare că acest loc se închide odată cu plecarea vaselor, că nimeni de aici nu vine să cumpere, niciun localnic. Pe lângă asta, localnicii nu își permit prețuri, pentru că aici e o problemă cu afișarea prețurilor. Moneda lor este foarte puternică, 1 la 1 cu dolarul american, tot dolar se numește și la ei, dolarul local. Piața este poziționată strategic, ai coborât după vas și ai venit în piață unde ai lăsat banii. Nu știu, vă face ceva cu ochiul de aici, pălării, obiecte din lemn, lucrate manual, spun ei, majoritatea vin din China. Urăsc locurile unde nu au prețurile afișate, nu cumpăr niciodată de acolo. Nu știu dacă este bine cum procedez, dar în mintea mea, în momentul în care nu afișezi prețul, vrei să mă țepuiești.
Mai ales că pe aici nu vă gândiți că o să vă dea cineva bun, așa că prețul ți-l face pe loc, se uită la tine, te-a scanat și îți spune prețul. Foarte frumoasă această zonă. Suntem în port, aici avem navele, aceleași lucruri de vânzare peste tot. Aici avem un loc de odihnă. Nu, este un fel de, nu știu cum să o numesc. Sunt doamne care îți fac părul, fiecare are locul ei, o chifetă. De aici poți să iei tururi cu barca. Cred că este singurul lucru interesant de făcut, în afară de plajă, bineînțeles, plajă și apă. Nuci de cocos, $5 bucata. Ia o zi, ozon. Foarte multe scoici. Acestea, într-adevăr, sunt interesante. Cam aceasta este atmosfera în această parte a insulei. Avem broașe țestoase foarte mari, nu cred că o să reușesc să le prind pe cameră. Ia priviți, aici se ia o gură de aer. Mai este una care are un pește pe ea. Ia priviți ce frumusețe. Păcat că nu ai voie să intri în apă aici. De la $10 o băutură, de la $10 în sus. Dar aici pot să înțeleg, oamenii se distrează, nimic de reproșat. Chiar îmi place acolo, dar trebuie să mergem mai departe, să explorăm insula. Haideți să vedem și partea cealaltă a insulei, partea unde trăiesc oamenii normali. Mai întâi o să trec pe la cazare. Cu această ocazie o să vedeți și voi camera noastră. €130 pe noapte sau 125 pe acolo, între 125 și 130. Un minut, 2 minute de plajă maxim. Este peste drum, cam așa arată curtea. Este frumos, este curat, nimic de reproșat. Prețul este mare, dar hei, suntem în Bahamas. Haideți să vedeți cum arată în interior. De fapt, am filmat în momentul în care am ajuns, după care continuăm. Cam așa arată camera noastră, de fapt căsuța noastră din Bahamas. Aici avem o mini sufragerie. Chiar la intrare, intrarea este prin bucătărie. Cred că avem și bucătărie. Ce avem aici? Aragaz, un reșou, frigider. Ne-a lăsat 2 ape, 2 le-am cumpărat noi. Cuptor cu microunde. Ok, intrarea. Încă nu am apucat să desfacem bagajele. Unde au venit? Pus televizorul aici, la o ascuns. Aer condiționat. Este din lemn, din câte se pare. Aici avem dormitorul. Iar aici avem baia. Micuță, este curățenie. Să-mi spuneți cum vi se pare. Pe tot ce vedeți aici plătim incredibil la sumă de €130 pe noapte. Suntem la 3 minute de plajă. O să vedeți în vlog. Sau ați văzut deja, nu știu exact unde o să introduc această bucată în vlog. Dar vreau să vedeți și cazarea. Aici avem o măsuță, dulap, prosoape pentru plajă. Avem cam de toate. Aici mai este o ușă închisă care duce într-o altă cameră. Cred că este la fel ca aceasta, o casă împărțită în două și pusă pe Airbnb. Aici o altă ușă. Nu se deschide. Adică aș putea să o deschid, dar nu ajungem nicăieri. Cam atât. €130 pe noapte. Să-mi spuneți cum vi se pare. Vedeți că am intrat într-un supermarket. Doamne, ce miroase! Miroase carne stricată. Nu înțeleg de ce și de unde. De aici e congelată. Dar congelată e bine spus. Decongelată. $25. Avem piftele, pe înțelesul tuturor. Vedeți mizerie, muște peste tot. Nu știu dacă o să se vadă pe cameră în realitatea. Pulpe de pui, cu sânge, cu tot. $7 un pui. Trebuia să fie congelat, dar e decongelat, 1,5 kg. Mi se face rău, sincer vă spun, nu exagerez. Prețurile nu sunt mari aici, este $3,50, avem 2, 4, 5 ciocanele din acestea mari, 1 kg aproape au. Aici e de vită sau de porc? De vită $8, 300 de grame. Și aici avem sânge. Nu știu dacă se vede pe cameră pentru că nu văd ce filmez. Brânză, aici avem un fel de parizer, cred, $32. Are 4 kg, $32, cum vă spuneam, și pe el scrie că trebuie ținut înghețat și este dezghețat. Am cumpărat câteva zilele trecute de aici, că avem bucătărie. Vine vorba de fructe, legume, scump, $1, ceapa $1 pentru
300 de grame, 350 de grame, cartofi dulce, am luat roșii din acestea, 4 roșii am plătit $14, acestea sunt $6 și au de 100 de grame, 200 de grame, morcov $6, 400 de grame, vinete în ofertă $2,50 pentru 450 de grame, foarte multă mizerie. Înțeleg că e nu pentru localnici, dar suntem departe de ochii turiștilor aici. Găsim foarte multe lucruri din America, dar și din Europa. Ulei vegetal, $3, $4 de fapt, $4 litrul. Acesta este $5,80, 473 de mililitri, $9 în pepene, se vând la bucată. Cartofi, $5, la fel 2 kg și jumătate, $7. Și să speli vasele sau să faci curățenie, detergentul este scump. Că acesta este unul din motivele pentru care în supermarket este mizerie. Glumesc, vă dați seama, dar nu înțeleg de ce este mizerie. Poate mă ajutați voi în comentarii. Aceasta este $1,40. Nu am văzut niciodată această culoare la Fanta. $4,80. Ce-o fi aici? 86% zahăr, fără cofeină. Nu știu cât de sigură este această zonă, dar oamenii sunt de treabă, adică te salută pe aici, pe afară. Suc în stil american, la galon, $5, 3 litri, 700. Aici avem apa, care e la fel, $2,96, $3, 3 litri. Reamintesc, de aici fac cu oamenii cumpărăturile. Nu e nimic pentru turiști, acesta e $1, apa mică. În schimb, tonul 84 de cenți, cutia 142 de grame, avem și sardine, sardinele sunt $1,60, fel de sucuri de care nu am auzit, 97% zahăr. Cum e posibil? 69 de grame de zahăr are acesta, $2,10, suc de aici din Caraibe, de pepene. Unde au pepene în Caraibe, nu știu. Cam așa arată această zonă, este la 15-20 de minute de mers pe jos de zona pe care ați văzut-o mai devreme, de plajă, mai bine spus. Avem și ice aici, că tot venim din America. Poți să-ți cumperi gheață la sac și apă. Apa este mai ieftină, $1 galonul aici, $3 pentru 5, iar gheața 4 și $7. Am venit în această zonă pentru că trebuie să spălăm. În momentul în care călătorești așa cum o facem noi, trebuie să ne ocupăm și de asta. Ca și la supermarket, avem gratis la geam aici. Am dat peste o spălătorie deschisă, 7 din 7, 24 din 24. De fapt, cred că este singura din zona. Și am zis să vedeți și voi cum arată. Mașini peste tot, mai mici, mai mari. Cam așa arată. Ai pus hainele, ai plătit, $5 costă. După care aici le usuci. Ale noastre sunt aici, 20 de minute, sper să se usuce. Stați să vedem cât am plătit pe uscat. Pentru uscat am plătit $27, 27,75, 20 de minute. 25 de cenți este TVA-ul. Așa arată banilor, dolarii de aici. Dolarii din Bahamas, vă spuneam 1 la 1 cu dolarul american. 5, $7,50, ai spălat și ai uscat. Cât aștept să-ți spele hainele, speli și mașina în parcare. Cam multă mizerie, sigură zona, cu ghilimelele de rigoare, pentru că avem sârmă ghimpată peste tot. Toate gardurile au sârmă ghimpată pe deasupra. Dar noi nu am avut probleme până acum, toată lumea ne salută, oamenii vorbesc cu noi. Suntem singurii albi din această zonă, chiar și, hello, că tot vorbeam, chiar și în supermarket, și în spălătorie, pe stradă, pe tot traseul pe care l-am făcut de la cazare până aici, singurii albi, cu toate acestea nu au avut probleme. Aici pe dreapta este supermarketul, gratis la intrare, avem astfel de garduri aproape peste tot, sârmă ghimpată, foarte multă mizerie, multe biserici, multe clădiri care au legătură cu biserica. Haideți că până la urmă am nimerit într-un cimitir, cam așa arată cimitirul în această țară. Seamănă puțin cu ce avem noi, doar că pare părăsit.
Paragina. Toate că nu este așa. Aici cred că este mai nou, pentru că toate aceste flori sunt naturale. Statistica spune că nu mă aflu într-o țară sigură, nu mă aflu într-un oraș sigur și nu este indicat să te depărtezi de zonele turistice, iar ceea ce văd sau ceea ce am văzut până acum în jurul meu confirmă asta, cu toate că oamenii, v-am spus și mai devreme, par ok, cel puțin la prima vedere, sunt deschiși, comunică cu noi, dar văd gratii aproape peste tot, sârmă ghimpată. Când vine vorba de turiști care tocmai au trecut, de aici putem închiria astfel de jucării. Când vine vorba de turiști, ei nu se depărtează prea mult de centru, de zona pe care ați văzut-o mai devreme, așa că nu ar trebui să fie probleme. Plus, marea majoritate vin aici pentru 3-4 ore, după care se întorc pe vas. Mai există varianta în care merg pe alte insule, în resorturi. Oamenii vin aici, stau la plajă, se bucură de apă și cam atât. Nimeni, aproape nimeni, nu face ce fac eu, pentru că, fiind în vacanță, fiind în concediu, de ce ai face-o? Eu sunt mai curios din fire, așa că aleg să merg prin zone mai puțin vizitate de turiști. Vedeți ce turiștii s-au întors, au mers puțin, au văzut că nu au ce să nu mai au nimic de explorat și s-au întors. Foarte greu de mers pe jos pe aici, lipsesc trotuarele, aproape că te calcă aceste mașini. Poze pentru pașaport și poze funerare, din câte văd. Acolo în față avem trotuar și o clădire, cred că este școală sau vedem imediat. Aici pare o școală, și exact ce avem, nu scrie nimic, iar au pus sârmă ghimpată. Văd că este proaspăt renovată. Ok, este secția de poliție, pentru că văd acolo în depărtare parcare doar pentru mașinile de poliție. Cam așa arată unele coșuri de gunoi, butoaie pline cu bere. Iar berea este scumpă. Haideți să trecem pe aici, în fața secției de poliție. Este ceva mai multă curățenie și mai sigur, în teorie. Casă de vânzare. Dacă vreți să vă cumpărați casa aici, aveți și numărul de telefon. Sărăcie foarte mare. Dacă aș fi fost pe o insulă în Thailanda, nu m-aș fi minunat atât de mult, pentru că acolo prețurile sunt mult mai mici, dar aici e diferit. Unde se duc toți acești bani? Pentru că aproape orice faci aici, $50. Ca să iei taxiul de la aeroport, câțiva kilometri, $50. Orice ai face, $50. Foarte multe mașini abandonate. Inițial mă gândeam că sunt serviciuri auto, dar e prea de tot. Cam așa arată Bahamas în realitate, dragi prieteni. Case care par abandonate, dar nu sunt. Oamenii locuiesc pe aici. Chiar și casele au sârmă ghimpată. Iar eu am luat-o la pas, pe aici, pe unde toată lumea spune să nu mergi, că e periculos, că te răpesc, că te jefuiesc. Haideți să vedem ce se poate întâmpla. Această mașină a trecut printr-o experiență negativă. Din câte văd, foarte multe mașini abandonate sunt prin parcări. Cred că oamenii le repară în parcare, nu într-un service, motiv pentru care sunt foarte multe abandonate. Vă spuneam că a fost colonie britanică până în 1973, când și-a câștigat independența. Asta înseamnă că astăzi are propriul guvern, propriul parlament și propriul prim-ministru. Totuși, legătura istorică cu Marea Britanie nu a dispărut complet. În mod oficial, regele Marii Britaniei este în continuare șeful statului de aici, dar nu conduce efectiv țara. Este mai mult o funcție simbolică. Puterea reală este la guvernul local ales de oameni. Avem și un panou care ne cheamă la biserică, cred. Welcome to Mount Olive. Cel mai probabil este o biserică locală sau o comunitate religioasă care cheamă oamenii la slujba de duminică. În Bahamas, ca în multe țări din Caraibe, religia are un rol destul de vizibil în viața comunității. Mi se pare că slujba aici începe la 11, ora 11 dimineața. O altă locuință vandalizată, mașini abandonate, foarte multe mașini abandonate. Nu înțeleg de ce, poate mi explicați voi. În rest, totul pare liniștit, comunități liniștite, oameni care te salută. E ca la țară. Mă simt ca în România la țară, mergi și dai bună ziua pe stradă, oamenii te salută, tu îi saluți și tot așa. Muzică tare, dată tare. Să știți că dincolo de această imagine de paradis, pe care, sincer să fiu, încă nu am găsit-o, Bahamas are o istorie foarte grea. Mă refer la perioada în care au fost aduși foarte mulți sclavi din Africa,
folosiți ca forță de muncă pe insule, iar după abolirea sclaviei în 1834, mulți dintre ei și urmașii lor au rămas aici. Asta explică de ce populația de astăzi are în mare parte rădăcini africane. Acum, mai pe înțelesul tuturor, europenii și-au adus sclavi din Africa pentru muncile grele de aici, după care au plecat, oamenii au rămas în urmă și au făcut și ei ce au putut. Rănile au rămas cu siguranță, motiv pentru care, spuneam și mai devreme, prin această parte sunt singurul alb, prin această parte a insulei sunt singurul alb. Păcat că este mizerie, gunoaie aruncate. Aici avem un magazin de haine, la fel, gard înalt, sârmă ghimpată, pe partea cealaltă o casă, din nou. Este ceva normal din câte se pare. Oamenii de aici trăiesc din turism, foarte mult turism, servicii financiare și importuri, cam atât. Iar asta cred că explică și prețurile mari. Fiind o țară formată din multe insule, produsele sunt aduse din afară, de aceea pentru turiști, pentru noi turiști, poate fi o destinație de vis, dar pentru localnici viața de zi cu zi poate fi extrem de scumpă și este extrem de scumpă, pentru că în momentul în care eram în supermarket, ați văzut, vă spuneam și acolo, majoritatea produselor nu au prețuri, iar erau câteva persoane care făceau scandal din acest motiv, pentru că nu mai știau exact cât costă un produs, spuneau că astăzi are un preț, mâine are alt preț. Nu am mai scos camera să filmez, era și nepoliticos din partea mea, dar da, erau revoltați, foarte mulți sunt revoltați, pentru că și aici prețurile cresc foarte mult, în condițiile în care ele sunt foarte mari, iar salariile nu sunt pe măsură. Aici miroase bine, mâncare, avem și un grătar care funcționează. Ce au de mâncare? Au ceva prețuri. Pește, văd. Pește cu orez și legume. Cred că avem ceva umplut cu carne, fasole, orez, cartofi, aripi de pui. O să și mâncăm ceva până la urmă. Vă reamintesc de canalul cu mâncare. Acolo o să postăm toate vlogurile cu mâncare, pentru că nu vreau să amestec cu ceea ce fac aici. Am deschis un canal separat. Majoritatea cred că știți deja. Așa că în descriere o să găsiți un link către el. Vă aștept acolo. Ne aflăm pe o insulă relativ mică, cu 300.000 de oameni și totul pare pustiu, cu excepția a câtorva grupuri mici prin comunități, prin aceste cartiere, mini-cartiere, nu știu cum să le spun. Nu vezi pe nimeni pe stradă. Aici avem Ministerul Sănătății, dacă nu mă înșel. Arată interesant clădirea de la depărtare. Am găsit și un parc, un loc de joacă pentru copii. Acei copaci din spate sunt extraordinari. Aici locul este trist, arată vandalizat, distrus, plastic peste tot. Aici avem o altă biserică sau catedrală, peste tot, la fiecare pas. Sincer, nu cred că am mai vizitat orașe în ultima perioadă care să aibă atât de multe biserici. Și asta e, nu mă pot abține, dacă asta îmi vine în minte, asta zic. Pentru că asta văd. De fiecare dată în locurile unde sunt foarte multe biserici, este și multă sărăcie. Nu înțeleg de ce? Nu înțeleg. Și nu am nimic cu biserica. Nu știu, nu cred că au o legătură. În teorie, biserica ar trebui să ajute săracii sau oamenii cu probleme financiare, oamenii cu nevoi. Mă gândesc că acesta este motivul pentru care sunt multe biserici. Mulți oameni cu probleme, multe biserici, ca să le vină în ajutor. Poate mă înșel, dar cert este că asta am văzut peste tot. Deci nu știu pe unde am ajuns, pur și simplu am luat-o la întâmplare. Câini, vagabonzi peste tot. Măcar sunt liniștiți, nu latră, nu vin la tine. O altă biserică în partea aceea, nu e trotuar. Să știți că nu am mai explorat de foarte mult timp, așa, îmi era dor. Priviți și voi peste drum o altă biserică baptistă din 1790, cealaltă era acolo. Multe locuințe pe aici sunt baricadate. Este o zonă răufamată, așa se spune. Toată lumea spune să nu vii pe aici, dar eu nu văd pe nimeni. O zonă recunoscută pentru violență, criminalitate. Părea interesant de la distanță. Cred că au vrut să facă un robot sau au fost în costum ceva pentru un festival. Am mai văzut astfel de lucruri prin Bali, totul distrus și aici. Acum să nu credeți că eu pentru a filma aceste lucruri am căutat mult sau am mers la periferie. Suntem pe o insulă și sunt aproape de mijlocul ei și de aici până în zona
turistică fac 5 minute pe jos. Hai, 6-7 dacă merg mai încet. Deci sunt foarte aproape. Toată lumea te salută. Nu înțeleg unde e pericolul. Să poate că am camera în mână și asta contează. Haideți că am ajuns într-o altă zonă, m-am teleportat, am luat-o la pas, doar că nu am mai văzut lucruri interesante și nu am mai filmat. Avem multe bănci și casa guvernatorului în această zonă, adică reședința oficială a guvernatorului general din Bahamas. Practic este omul care îl reprezintă pe regele Marii Britaniei și multe bănci, chiar aici sus pe un deal, cam așa se vede de aici. Apropo de bănci, Bahamas este recunoscut sau cunoscut și pentru sistemul favorabil, dacă vreți, pentru oamenii cu bani, pentru investitori, pentru companii. Asta ca să nu spun paradis fiscal. Dacă nici măcar aici, în această zonă, nu este curățenie, nu mai zic nimic. Militar, administrativ, complex. Cred că aici au legătură cu armata. Nu cred. Nu e o zonă militară, e o clădire administrativă. Acum, pentru a înțelege mai bine acest paradis fiscal, trebuie să înțelegeți că aici nu există impozit pe venit, nu există impozit pe câștiguri de capital, nu există taxă pe avere și nu există taxă pe moștenire. Am ajuns la Curtea Supremă. Aici, da, aici este curat, aici este îngrijit, aici este altceva. Un monument al eroilor. Practic, pentru cine are foarte mulți bani sau pentru cine are investiții, Bahamas poate fi o țară destul de atractivă, dar asta nu înseamnă că viața este ieftină pentru oamenii de rând. Aici este problema. Statul își ia banii din alte părți, TVA, taxe pe import, taxe pe proprietăți, turism și alte costuri care se văd direct în prețurile mari. TVA-ul este 10%, dar pentru acești oameni să știți că este mare. Pentru anumite produse sunt și impozite mai mici. Mi s-a părut că aud un șarpe, dar nu am văzut până acum. Așa că Bahamas poate fi paradis fiscal. Mulți spun că este. Eu nu am de unde să știu. Zona aceasta, bine, ne-am apropiat de partea turistică. S-a schimbat totul, pentru că aici vin turiștii, aici vin cei ce lasă bani, dar fiți atenți că nu mai este nimeni. Este ora 7, 19, da? Este ora 19 și 19 fără 10. Deja au închis peste tot. Sau aproape peste tot. Totul este mai pustiu ca în partea cealaltă. Acolo avem pe Regina Victoria. Aici oamenii se pregătesc de un concert sau de rugăciune. Nu e mai nimeni. Cam așa arată orașul într-o zi normală, atunci când portul este gol. Acum mai crede că ești în Bahamas, distracție, petrecere în fiecare seară, cum se întâmplă de altfel pe alte insule. Atenție, nu mă refer la insulele private. Ei bine, aici, după ora 6:30, toată lumea a închis, muzică abia că se mai aude pe undeva. Amintiți-vă ce era aici ceva mai devreme la începutul vlogului, acum nu este nimic, navele au plecat, toată lumea a închis, este weekend și nu mai ai ce face. Cam așa arată Bahamas în realitate. Sunt curios dacă a mai rămas vreo navă sau au plecat toate, cred că toate au plecat. Au închis tot, terase, porți, totul este închis. Acolo este piața pe care am vizitat-o mai devreme. Acolo erau navele, acolo am văzut și țestoasele, ați văzut petrecere, acum liniște totală. O să mergem puțin și pe plajă, vedem ce a mai rămas, după care încheiem ziua și continuăm mâine. Mâine vreau să mergem pe o altă insulă. Până acum, Bahamas nu e pentru mine. Am venit cu alte așteptări, pentru că, am văzut și eu pe internet, cum vede toată lumea, o altă față a Bahamasului, dar pentru asta ai nevoie de foarte mulți bani, adică trebuie să dai $200 doar să vezi 2 porci prin apă și nu este doar atât. Sunt foarte multe insule pe care mergi, tur organizat, insule private, plătești intrarea și stai acolo câteva ore, după care pleci. Adică există o insulă, sper să mergem mâine, vedem, dar o să vă povestesc acum, dacă nu mergem, știți la ce mă refer. Blue Lagoon, cred că se numește, plătești $120 de persoană pentru a ajunge acolo și a avea acces pe acea insulă privată, stai la plajă. Tot acolo sunt și pisici de mare, delfini, dar pentru asta trebuie să plătești separat, altă €100 și tot așa. Bahamas. Suntem în weekend. Nu suntem în cursul săptămânii, zi de weekend, 7 seara. Am uitat să vă spun cum se numea zona unde a fost mai devreme.
Up to the Hill. Este o zonă rău famată. Toată lumea spune că nu trebuie să mergi acolo. Foarte multe agenții sau chiar și localnici spun că nu trebuie să mergi neînsoțit. Ați văzut, eu am mers singur, nu s-a întâmplat nimic. Acum nu știu ce să zic. Nu zic că nu arată puțin ciudat, dar nu mi se pare nimic rău famat în ceea ce am văzut. O zonă săracă, da, și cam atât. Vă amintiți cum arăta această zonă la începutul vlogului? Acum totul a închis. Totul este închis. Fix cum vă spuneam, aici este despre cei ce vin cu vasele de croazieră și cam atât. Câțiva turiști rătăciți, dar până acum, poate ziua de mâine va schimba părerea, dar până acum sunt extrem de dezamăgit, pentru că am venit cu alte așteptări de fiecare dată. De fiecare dată când vin cu așteptările sus, sunt dezamăgit. Singurul plus, apa, care este extraordinară, și oamenii, la fel, de nota 10. În rest, dezamăgitor, adică prețurile sunt foarte mari, plătim în jur de 130 de euro pe noapte cazarea. Am ajuns aici din Miami, am plătit 500 de euro pe bilet pentru 2 persoane, mai ieftin nu am găsit, chiar dacă este foarte aproape. Să plecăm de aici la fel, 580 de euro pentru 2 persoane, cea mai ieftină destinație, care este la un pas, dar așa sunt prețurile. Ca să mănânci, să trăiești, să supraviețuiești aici, cheltui în jur de 150 de euro pentru 2 persoane pe zi, poate mai mult, dar 150 de euro fără alcool, fără nimic extravagant. Cred că te descurci. Ce spuneam eu că Miami este scump? Nu, Miami este mult peste ce am văzut până acum în Bahamas, pentru mine cel puțin, iar faptul că plaja din Miami arăta cum arăta este un lucru pe care acum pot să trec foarte ușor. Aici au rămas doar câțiva localnici și cam atât. Partea plăcută este că ai apa doar pentru tine, te relaxezi, dar cred că poți face asta și să ai parte de mai mult, în altă parte pe mai puțini bani. Acum vedem ce o să ne rezerve ziua de mâine. Bună dimineața, suntem în ziua 2, mergem spre o zonă sau o parte turistică a insulei de această dată. Mai întâi, pe traseu s-ar putea să găsim o piață de pește. Ce voiam să vă arăt, cam așa arată majoritatea spațiilor verzi de pe această insulă. Gunoaie, mașini abandonate. Pare că această insulă este transformată într-un depozit. Depozit este mult spus pentru mașinile abandonate, sau mai bine spus un cimitir al mașinilor abandonate. Multe afaceri închise, afaceri care au dat faliment, nu închise pentru că nu au program astăzi sau s-a încheiat programul de lucru. Aici avem poșta, cine știe pe unde am ajuns, GPS-ul dă erori, puteam să merg direct la plajă. Aici avem un magazin, o alimentare, gratis, produsele puse la fereastră, suc, deodorant, Pampers. Aici avem un restaurant, cred. Aici se plasează comanda, o gaură foarte mică. De aici o ridicăm. Să-mi spuneți voi unde am ajuns sau dacă v-ați imaginat ca Bahamas să arate așa. Am fost prin multe favele, slamuri, mahalale, spuneți-le cum vreți, de când am început acest canal de YouTube, dar parcă nicăieri nu am văzut atât de multe garduri cu sârmă ghimpată, atât de multă protecție ca aici. Fiecare casă, clădire are gard și sârmă ghimpată. Chiar dacă e abandonată, chiar dacă e locuită. Aici este piața de pește, este mai mult pustie astăzi. Văd foarte multe scoici din acestea, cochelii aruncate la coș. Iar în partea turistică e 10 euro bucata, grasea pește foarte puternic. Și aici le avem la vânzare, cred, spuse. Pește. Mamă, ce urât miros. De văzut se vede frumos, apa este curată. Aici avem un domn care taie peștele, proaspăt, foarte multe păsări, pescăruși de fapt. Vedeți câte sunt pe aici. Iar acolo, în momentul în care cobor după vas, plătești 10 euro, aici le iei pe gratis. Se bat pe pește, bucățele de pește, pentru că aici peștele este curățat și pus la pungă. Au aceste lăzi unde este ținut și gheață, lobster. Sunt care vând și pe acolo. Au peștele în acele lăzi cu gheață. Cred că sunt 35 de grade în acest moment și este de vreme. Miroase foarte urât.
foarte, foarte urât. Dar asta este. Cred că avem și mult pește stricat, neavând frigidere, gheața este, dar nu este suficientă pentru că ei pun foarte mult pește în acele cutii și puțină gheață, pentru că nu au, resursele sunt limitate. Mi-aș fi dorit să vă arăt mai multe de aici, dar nu am ce. Foarte puține tarabe, sunt 1, 2, 3, unde oamenii taie peștele, celălalt pește este în cutii, în mașini și nimic mai mult. Miroase foarte urât, foarte, foarte urât, chiar dacă e în aer liber, nu este o piață închisă, dar aici avem o plajă foarte frumoasă, nisip fin, copii care se joacă, intră în apă, avem și alge, dar este o plajă sălbatică, nu este ca cea din Miami, unde aveai șezlonguri, unde plăteai să stai la plajă, aici nu. O plajă a localnicilor, pentru că nu văd picior de turist, deci poliția care patrolează. Aici să știți că îmi place foarte mult, pentru că așa aș vrea să arate o plajă, fără șezlong, ceva mai sălbatică și fără aceste alge, dacă s-ar putea. Dar că sunt conștient, nu ai cum să le ai pe toate, și liberă, adică să nu fie privată, și gratis, și curată, și apa perfectă, nu prea se poate. Cu toate că aici autoritățile încasează foarte mulți bani de pe urma turiștilor, ar putea să curețe peste tot. Aici avem o petrecere, până și unele bărci au intrat la apă. O să mergem acolo, traversăm podul. Aici avem scoici. Am mâncat și noi această scoică în Thailanda, dacă ați văzut vlogul de atunci. Avem tot o zonă pentru pescari și aici, sub acest pod avem o mini-insulă, doar că v-am spus, vreau să trecem pe partea cealaltă și va trebui să o iau pe pod. Cam așa se vede de aici de sus, sunt la jumătatea podului, avem celebrul hotel Atlantis. De fapt nu este doar un hotel, o să ajungem și acolo. Dar priviți cum se vede de aici de sus. Avem o parte din port, foarte multe iahturi de lux. Bate vântul foarte tare, sper ca la Valiera să facă față. Venim de acolo, în partea aceea era piața de pește, am avut piața de pește, iar vlogul l-am început din cealaltă parte a insulei. Avem două poduri care leagă capitala, insula principală de această insulă, insula Paradisului sau Paradise Island. De fapt, la început, până să devină o zonă de lux din Bahamas, această insulă era numită insula porcilor. Acum nu cred că mai sunt, o să vedem. A fost transformată, redenumită odată cu apariția hotelurilor. Doar că aici bate vântul foarte tare, aici sus. Zboară șapca, zboară tot. Arată a Paradis, nu este doar numele. Resorturi de lux, acestea sunt mijloacele de transport care aduc turiștii de pe vasul de croazieră până aici. Aici este o altă lume, prieteni. Localnicii nu vin pe această insulă, vin doar să lucreze. Când spun că nu vin aici, mă refer la faptul că nu locuiesc aici. Tot ce vedeți aici este strict pentru turiști. Imaginea frumoasă, departe de viața reală din Bahamas, așa cum îmi place mie să-i spun. Totul arată extraordinar, la superlativ, curățenie, lux și opulență. Și aici avem magazine, bijuterii, diamante, și pe stânga și pe dreapta. Își merită numele de Paradis. Sper să reușim să mergem și la o plajă aici. Sunt private, vedem dacă ne este permis accesul. Turismul este coloana vertebrală a economiei. Unele surse oficiale estimează că turismul generează aproximativ 70% din PIB și angajează mai mult de jumătate din forța de muncă a acestei țări. Asta înseamnă că orice criză globală, un uragan, o scădere a turiștilor poate lovi foarte puternic economia de aici. Magazine peste tot. Pe stânga, pe dreapta, practic ne aflăm într-un centru comercial, ceva de genul. Fiecare căsuță reprezintă un magazin care vinde de la bijuterii până la haine, suveniruri. Avem o cruce făcută din scoici, $20, o gentuță așa. Nu prea văd prețuri, nu știu ce să vă spun. $10, un poster, desene animate, $35, o chitară din aceasta. Prețuri la restaurant. Haideți să vedem dacă sunt atât de mari. $16 un cocktail, 18 o margherita, berea avem la $9, la $8, $14 un pahar cu vin. Ce mai avem pe aici?
un Caesar salad, o salată Cezar, $18. Avem și la $19, $24 un burger, avem și la 32, un sandwich cu pui $22, hot dog-ul $16, hot dog-ul e ceva, trebuie să mănânci 3-4 setări. Acum, nu știu cum vi se par vouă, vi se par mari, vi se par mici prețurile. Având în vedere locația, zic că sunt pe măsura așteptărilor, dar puțin cam piperate. Dincolo, mi se pare că sunt ceva mai ieftine, pe partea cealaltă, pe insula principală. Adică pentru a înțelege puțin diferența de preț, pe această apă am dat $2 în partea cealaltă, 1,89 de fapt, iar aici este 4,50. Vedeți și aici $5 apa mică, $9 cea mare, 9 sau 10. La fel berea, avem și la $9 și la $10, iar porțiile de mâncare între 24 și 42. Priviți unde am nimerit, parcă ne-am teleportat în Las Vegas. Păcănele cât cuprinde, jocuri de noroc, tot ceea ce eu nu recomand, dar face parte din această insulă, din Bahamas și din Atlantis. M-am și speriat, m-am oprit aici și mi-a zis că e un loc liber. Nu vreau să joc, lasă-mă în pace. Apropo de prețuri foarte mari, să știți că Bahamas importă aproape 90% din mâncare la un preț de aproximativ $1 miliard pe an. Aici era un restaurant interesant, Shake Shack, unde puteai să mănânci, să vezi pești, să vezi foarte multe lucruri interesante. Acum doamnele de la intrare mi-au spus că trebuie să fiu cazat pentru a mânca acolo. Am intrat pe site, mă costă $880, pentru că nu mă lasă să iau mai puțin de 3 nopți. Așa că, din păcate, nu o să mergem de această dată, cu toate că pe site, din câte am citit, după ora 17 ar fi pentru toată lumea, accesul pentru toată lumea, nu doar pentru cei care sunt cazați aici. Avem o mini-fântână arteziană în hotel. Am zis să văd ce fel arată celebrul hotel. Dacă tot nu ne cazăm, măcar să aruncăm o privire. Avem o sală de cinema pentru spectacole. Este imens. Nu este doar un hotel, avem și un parc acvatic, avem de toate aici. Pur și simplu vii aici, te cazezi și poți să stai o săptămână fără să te plictisești. O întreagă stațiune turistică construită pe insulă are undeva la 3800 de camere și este întins pe 60 de hectare. Un orășel separat, cazinoul pe care l-ați văzut mai devreme, foarte multe restaurante, magazine, acvarii, un parc acvatic, dar scump. Poate dacă e să rezervi din timp, găsești și ceva mai avantajos, cu siguranță merită. Dacă te cazezi aici, nu înseamnă că trebuie să consumi doar de aici. Văd foarte multe persoane care vin cu apă de afară, apă la $3 galonul, pentru că de ce să dai $5 pe jumătate de litru când poți să dai $3 pe 3 litri, 700, aproape 4. Poți să-ți închiriezi și pe această insulă. Sunt apartamente, căsuțe, poți să le închiriezi chiar și lunar. Nu trebuie să fii cazat doar la resort. Mă gândesc că și aici prețurile sunt ceva mai mari, dar și zona unde suntem noi cazați este perfectă. Pe jos până aici faci un sfert de oră, hai 20 de minute, pentru că trebuie să treci peste acel pod. Dacă nu, poți să iei un taxi. Sunt și mijloace de transport în comun, care sunt mult mai ieftine, dar încă nu am înțeles exact cum funcționează, care este traseul lor. O trotinetă electrică, de ce nu? Tot am dat peste ea. Se pare că nu avem noroc, lacătul pus și nu poți să mergi la plajă. Nu e nimeni aici. Partea dreaptă se joacă tenis. Aici ne spune că nu avem voie să vindem nimic pe plajă, intrăm pe riscul nostru. Persoanele sub 16 ani trebuie însoțite, fără muzică, fără alcool, gratuit, chiar dacă este proprietate privată, dar închis. Nimic nu merge cum trebuie în acest vlog. Poate în vlogul viitor o să avem mai mult noroc, pentru că v-am spus și ceva mai devreme, v-am spus ieri de fapt, o să luăm un tur, o să explorăm și noi această zonă doar din punct de vedere turistic, strict turistic, peste tot proprietate privată, nu te lasă să treci, doar dacă ești cazat aici. Cu toate că semnele spun altceva, sunt lucruri care se bat cap în cap. Plaja în mod normal e gratuită, ar trebui să fie o cale de acces. Hello! If I want to go to the beach, Go to the gate
I don't know if they open up. It's closed. Yeah, but it's locked. It's It's a nobody. private resort. There's nobody there, so. Yeah, this Because here is a I- private resort. Okay. I only want to do some videos and pictures on the beach and that's all. So here I cannot. No. Ce vă spuneam eu despre oameni, sunt extraordinari. O femeie care face curățenie aici m-a lăsat să intru, s-a uitat să nu mă vadă pe cameră cineva și m-a lăsat să intru. Sper să și reușesc să ajung până în capăt. Cam așa se vede paradisul de aici. Oh, da, ce frumusețe. Era păcat să nu vin și aici, să nu vedeți și aici în acest vlog. Acum pot să merg pe plajă până acolo la Bogați. Bine, nici aici nu e sărăcie. Avem și piscină, o să intru și eu în apă. Acum pot spune bine ați venit în Bahamas. Nisipul este perfect, foarte cald. Apa este demențială, dragi prieteni. Aceasta este partea turistică, da. Foarte puține persoane aici. Plajă sălbatică, liberă. O să explorăm câteva persoane. În această parte nu e nimeni. Cred că pot să merg până acolo în capăt și să nu dau de nimeni. O apă așa nu am mai văzut de foarte mult timp. Poate în Maldive. Este frumos și în Thailanda, apă frumoasă, dar cea de aici este mult peste. Am ajuns pe partea cealaltă a insulei. Avem 2-3 persoane, cred că sunt cazate aici. Bărci, jet ski-uri care zboară dintr-o parte în alta. Îmi pare rău că nu am cealaltă cameră să pot filma pe sub apă, să vedeți și voi ce văd eu. Aici unde vedeți această umbră sunt pești, este un banc de pești, avem și 2 sau 3 broaște țestoase pe dedesubt, chiar aici, 2, 3, dar sunt pe fund, este superb, superb! Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Merită, eu zic că merită văzută și această parte și această latură din Bahamas, pentru că Bahamas nu este doar apă curată, cu toate că asta ne place să vedem, nu contest și mie îmi place mult mai mult, dar știți, eu în momentul în care ajung într-un loc vreau să văd și cum trăiesc oamenii, vreau să văd care este viața reală din țara în care ajung. Acum, toate aceste persoane de aici nu cred că ajung să vadă un supermarket sau să vadă cum arată un supermarket al localnicilor și cred că o bună parte din produsele pe care ei le consumă aici vin de acolo. Și ați văzut și voi în ce condiții sunt ținute, sau poate mă înșel, cine știe. Oricum, poate fi numit paradis. Bahamas poate fi numit paradis. Un paradis scump, care ustură la buzunar, adică e mai scump decât Miami și nu mi-aș fi imaginat. Din păcate, este momentul să merg mai departe, este momentul să plecăm. Trebuie să îmi cer scuze doamnei pentru că i-am zis că o să rămân 5 minute și au trecut 2 ore. Pur și simplu nu-mi venea să mai ies din această apă. Priviți și voi ce e în spatele meu. Cum faci să pleci de aici, dar trebuie să plecăm. Acum doamna, să știți că nu a comis o ilegalitate, pentru că plaja aceasta este gratuită în mod normal. Cred că oamenii au închis-o pentru a-ți mai lua un ban în plus. Sunt persoane care spuneau că au plătit $20 pentru a intra aici. Auzisem vorbind în capătul celălalt. Acum fiecare profită, dar în momentul în care îi dai peste persoane bune, peste oamenii potriviți, poți să vii pe plajă gratis. O cazare aici pleacă de la 250 de euro pe noapte, 300. Poate nu e mult dacă e să comparăm cu prețurile din Europa, prețurile cazărilor din Europa. Nu știu cât mai sunt cazările pe litoralul românesc, dar cu siguranță nu ajungi la 200 de euro pe noapte, 250. Nu cred. Bine, acum și apa. Nu știu, poate o să ajungem și în Constanța, la mare. Nu am mai fost nu mai țin minte. Vreau să ies prin partea cealaltă, nu o să mai ies pe aici. Am ieșit până la urmă prin această parte, să lucrează. Cineva construiește un resort chiar aici, pe malul mării. Cred că este momentul să închei acest vlog aici, pentru că nu vreau să ne lungim, cu toate că ne-am lungit. Mereu zic că nu vreau, dar la editare mereu se apropie de o oră și urmează să mai filmăm, v-am spus. O să mai avem parte de activități aici, o să le vedeți în vlogul 2 sau o să le vedeți pe Instagram, să ne urmăriți și acolo, pe Facebook. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați, să apăsați butonul subscribe pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Până data viitoare, de aici din Bahamas, eu vă spun numai bine!